Aici ne jucăm Minecraft și vreau să vă spun că ăștia de pe joc tot spuneau că au băgat un animal nou și că nu știu ce și că nu știu cum. Dar nu înțeleg ce animal să fi băgat nou, adică, n-are cum să se fi băgat un animal nou, adică, o să mai merg pe aici să... Oh my gosh! Ce e ăsta? Ăsta e noul animal? Se găsește prin păduri? Stai că nu, vreau să-l văd la față. Hei, oh my gosh, e Pikachu! Nu vine să cred! Uitați-vă și voi, noul animal din Minecraft. Instalați-vă Minecraft, căutați prin pădure acest animal. Deci, oh my gosh, am găsit pe Pikachu! Pikachu, unde e? Pikachu, unde e? Pikachu! Oare îl lovesc? Nu-l lovesc. Că mi-e milă de el, că e mic și pitic. Deci am găsit Pikachu, vreau să mai caut, dar totuși ăia spuneau prin mod că acest animal se găsește foarte, foarte rar. Și mă joc creative din cauza asta, fiindcă eram foarte curioasă să găsesc noul animal și am căutat și înainte și nu găseam nimica, pur și simplu, un mic zombie. Și pur și simplu eram foarte curioasă să văd noul animal, că nu știu cum și că nu știu ce, dar nici nu spunea în ce zonă e mai exact. Și mi s-a părut chiar foarte fain. Uitați-vă la el, ce mic e. Uitați-vă și voi la el. Mi se pare chiar foarte, foarte drăguț. Și o să încerc să mă mai plimb. Poate mai găsesc ceva nou pe aici. Oh my goodness! Ce e aici? Oh my gosh! Ce e astea? Ok, nu contează, o să merg să mai mă plimb pe aici, fiindcă de ce nu m-aș plimba eu? Domnișoara de mine. De ce nu s-ar plimba? Plimba. Un Pikachu. Încă un Pikachu? Ok, mult Pikachu. 2. Uitați-vă și voi la ei, ce drăguți sunt ei, că nu mai pot de dragul lor. Deci nu mai pot. Uite-și tu la ei, ce mici și drăguți sunt. Ce sunet scot! Ok, ciudat, dar foarte drăguț, ciudat și foarte drăguț. Nu mă întreb de ce. Pusesem pauză din cauza că vreau să mai caut Pikachu, dar nu mai găsesc. Chiar dacă eu am o speranță foarte mare că găsesc Pikachu, dar nu găsesc. Așa că, da. Oricum, acest episod este foarte interesant pentru că am găsit noul animal din Minecraft. Și eu speram că va fi vulpea, dar nu. Se pare că a fost Pikachu. Și mi se pare foarte drăguț. Și se pare că a băgat Pikachu, dar n-a băgat și oul care spawnează Pikachu și mi se pare foarte trist. Că poate cineva vrea să aibă un Pikachu drept animal de companie și nu-l poate avea, fiindcă n-are cum să-l țină după el. Toată ziua, bună ziua. Mi se pare foarte trist lucrul ăsta. Dacă Minecraft-ul va vedea acest video, sper să ne lase să creăm și noi acest lucru, să-l avem. Haideți să vedem ce putem să mai găsim. Mamă, zombicul. S-a spawnat un Pikachu! Uitați! Zombie handicapat. Ok, uite, s-a spawnat un Pikachu. Pikachu. Ce drăguț. Oare pot să leg Pikachu? Sunt foarte curioasă. Pot să te leg, mă? Nu pot. Credeam că pot ca să-l iau după mine. Da, o să mai mă plimb. Nu știu, poate mai găsesc Pikachu, dar mă întorc înapoi la Pikachu. La Pica. Unde-i Pica? Tu ești, mă?
Știu că nu este realul Pikachu și că este doar Pikachu din Minecraft, doar că nu vine să cred că s-a băgat Pikachu în Minecraft, adică, dude, na, pur și simplu mă uimesc, fiindcă niciodată n-am avut Pikachu în Minecraft și na, asta mă uimește foarte tare. Ia să vedem. Așa. 0. Așa, și acum e dimineață. Haideți să vedem ce aș putea să mai fac eu pe aici. Dar, da, o să văd ce aș putea să mai fac pe aici. Că Pikachu nu mai găsesc, sigur. Am găsit un sat, deci așteptați-vă că aici o să facem o hartă survival. Am găsit un sat. O să avem o hartă survival aici, deci vă așteptăm cu cel mai mare drag. Și avem și o fiorărie. Foarte interesant asta. Dar îmi trebuie apă. Da, wow, ce-am făcut și eu. Aici o să avem și o hartă survival. Deci de-abia aștept. Și poate o să stăm și cu vreun Pikachu. Dacă o să găsim. Clar. Dar o să mai mă plimb pe aici. Fiindcă n-am de ce să mă plimb. Da. Aici eu o să pun pauză și o să mai mă plimb pe aici și o să explorez toate casele. De fapt, nu toate. O să mai le iau ferma la ăștia. Da. Da, hai să le luăm ferma. Și am auzit despre acești Pikachu că locuiesc foarte des prin apă, ceea ce m-a făcut să râd atunci. Uitați-vă și voi cum plantează. M-a făcut să râd atunci, dar acum nu, fiindcă da, mi se pare foarte ciudat. Dar eu niciodată nu să cred că voi întâlni Pikachu în apă. Adică de ce aș face... Ce e ăla? Pica! Pica! Aoleu, am căzut și eu cu voi? Mamă! Pica, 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 pica. Ia, poate vor să scape. Haide. Puteți, mămiților, să scăpați. Puteți, că vreau să ieșiți. A scăpat unul. Și încă unul. O să avem 2 Pikachu în sat. Yay! Yay! Dacă vreți, asta va fi harta noastră creativ cu un Pikachu. Da, v-am zis că le place în apă. Dar, da. Hai mă, scapă mâine. Că vreau să te am aici în sat. Hai mă. Du-te acolo. Stai acolo. Să iau piatră. Nu mai te duci în apă. Eu zic ceva și tu faci altceva. Ia jet. Știu că sunt un pic cam rea cu noul animal din Minecraft, dar e și foarte drăguț. Uitați să avem 2 Pikachu prin sat. Yay. Da, 2 Pikachu prin sat. De ce nu? De ce nu? Adică, de ce nu? N-ar fi, adică, na. Chiar ciudat, nu dacă n-ar fi. Că da, dacă n-ar fi Pikachu în sat, ce mai face noi? Da, nu contează. Dragii mei, eu aici voi încheia acest video de pe Minecraft. Vă pupăm! Pa, pa! Și vreau să fac o poză cu acest Pikachu înainte să închei videoclipul.
De fapt o să fac după. Deci, dragii mei, aici încheiem acest videoclip. Vă pupăm, pa, pa!